de 5 metri sapați. Wow. Corneli? Dar nu stă, bă, casca asta. Ue, dar s-o dizlegat. Ți-am zis că trebuie să-i dai una tare la spate. De asta nu merge. Dă-i acolo. Așa, dă-i. Dă-i, domnule. Așa. Cum să-i dau, bă? Te-am dat destul. Dă-i, mai tare, dă-i. Dă-o jos și dă-i una. Dacă așa după cap nu merge. Gata. Vezi, poate îți dai moalele capului. Mâncare. Mâncare azi, nu faci masă, mâncare. Fac mâini. Păi mâini fac mâncare. Lasă-mă cu mâncare. Ia-i-o, mâncare așa cu aia. Am plecat așa. Eu stau să... Unde este? Ce nu mai la mine faci? Liberiu! Nu-te să pursitie! Bă, n-auzi! Liberiu! Tu, Doamne, Maica Domnului! Bă! Doamne, Maica Domnului! Bă, Leu! Bă, n-auzi tu! Liberiu! Că nu faci mâncare? Eu i-am zis, tătă-ți o i-am zis, pune mâna și fă mâncare. Nu, că săpăm, da. Eu săp cu stomacul gol. Lasă-mă, domnule, dă-mi paște, domnule. Săp eu cu stomacul gol, ta pământ acolo. Uite de pământ. Uite de pământ ești. Își bate joc de mine chiar așa. Da. Stai acolo în groapă. Da. Nu mă duc. Acolo stai. Nu mă duc. Hai și... Hei, strici fântâna! Descara! Strici fântâna! Descara! Vezi că-ți vine în cap! Dă hârlețul! Dă hârlețul! Dă hârlețul! Doamne, cât s-a chicat în cap! Dă-l încoace! Dă hârlețul! Dă-l încoace, pune-l aici! Îți chic în cap, domnule! Dacă nu chic în cap, că lăsa aici hârlețul! Dă hârlețul, n-auzi! Stai cu mintii! Stai cu mintii, poate faci frânos bâtii! Da! Da! Să rupi! Să rupi! Ia, pleznești! E gata, o pleznit! Ai grijă că nu ține aici! Serios acum? Te ridici până la jumătate și chiși curul în hârleț! Ai grijă! Și bate acolo! Și faci, oi, chiși! Dar nu te omor! Chiși! Ei, n-a treaba ta! Chiși! Chiși! Descara că stai inima! Chiși! Hai să vezi dacă nu chiși! Hai să vezi! Ai grijă! Hai să chiși! Ușor, că nu mai poți ții! Ușor! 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 Dacă chec să ciu nebutul chec! Dar și vrei să-ți fac dacă te-ai suit până acolo! Ține-te de funia asta! Hai, ține-te! Ține-te de funie! Hai, domnule, o leacă, domnule! Valeu! Valeu!
Dă-l coace, dă-l coace. L-a scapat, domnule, fără să vreau. Țineți-mi funia asta. Dă. Dă-l, domnule, încoace. Așa. Ia. Domnule, chiși. Chiși, băi. Chiși, că se bară mână, valurile, ia. Tu venit în fruntii. Chiși. Hai, dă mâna, gata, dă mâna. Chiși, că se duc malurile. Ai încredere în mine că chiși. Dă mâna la mine. Dă. Da, chiși? Gata. Băi, chiși, vină mai încoace, unde te duci? N-ai voie cu hârlețul. N-ai voie cu hârlețul. Orice vrei, orice, dar nu hârleț. N-ai nici cu așa, n-ai voie. N-ai voie cu așa. Stai! N-ai voie. Făcută! Dă-l cu ăștia acolo. Da, că mănânc eu, de mănânci pe ăsta. Frigi. Apuță-l eu. Dacă nu-ți convine. Cum așa ceva? Rămas fără om! Ești nebun! Du-te, Omidian! Du-te, Omidian, nu se poate! Am rămas fără om! Ne-ai omul! Uși m-am făcut! Nu vrei să cred! Aleu! Dacă-l pleacă să mă răcească! Aleu! Aoleu! Mi-a explodat omul în față! Du-te de aici! Faci regizatul dacă se întâmplă așa! Mi-a explodat omul! Aleu! Cum și m-am făcut? Eu te-am omul! Doamne, O ferește! bombă sărit! Doamne! Dacă vrei să omori pe cineva, să folosești un nou! Oh, neau! Nu mă buca! Ușor! Ușoară ca luneșe! Bă, tu ești nebun! Bă, era culmea dacă te duceai tot! Ai, Doamne! Ai, băieți, mă! Dar e adâncă? E adâncă? Prălăță. O pișniță. L-am văzut așa, dar m-am speriat și eu, nu știam și nici.